Era frig. Te rog să nu mă spui Olguței. Se supără. Ea o să râde de mine. Și eu mă supăr. Nu te supăra, Dănuț. Eu sunt fricoasă. Știam. Da, dar cu tine nu mi-e frică. Tu ești băiat. Ești curajos. Și ce vrei? Să stau cu tine, Dănuț. Eu merg cu tine unde vrei. Monica a fost întotdeauna ca și sora mea. A fost prietena mea, odihna mea. Când eram copil o necăjeam prea mult. Da, ce știam eu atunci? Ce știa Monica? Ce știa Olguța? Sau poate Olguța înțelegea ceva. Ea era altfel. Părea mai matură decât noi toți. Monica era ca o adiere de vânt. O iubeam cum îți umpli pieptul de aer curat, cum bei din pumni apa unui șipot de munte și fără să-ți fie sete. Cum ți-e drag primăvara să stai pe o bancă la soare printre înfloriri. Acolo, la Medeleni, vacanțele noastre. Olguța, sora mea aprigă, neastâmpărată, cu pletele ei întunecate, învolburându-se peste obraj. Și Monica. Lângă Monica era așa de clar și de ușor sufletul, că parcă nu era. Cum parcă nu e văzduhul unor dimineți de april pline de egala transparență a luminii. Nu știu ce gândea Dănuț despre mine. La Medeleni mă simțeam ca la mine acasă. Uitasem să fiu tristă și singură, fără părinți, fără bunica. La Medeleni mergeam călări prin crânguri în care toamna intrase ca soarele în norii de amurg, bătând în roșu, galben, arămiu și violet. Între noi, vorbele noastre, flutura vântul, zburau frunzele. Monica, a răsărit luna. Unde? Acolo. A râs cineva. E Olguța. Ea a râs. Olguța. Mă auzeau râzând, sau poate nu mă auzeau. Se dădeau îndărât, priveau luna răsărind de pe fumul cenușiu al zării. Apoi ochii lor se întâlneau întreagăt și porneau spre casă tăcuți. Îi ajungeam din urmă în galop, ca un tânăr gneaz cazac a plecat pe coama calului. Și ne întorceam toți trei, prin umbra și lumina nopții. Eu în frunte, în trapt însuitor, ei doi în urmă, cu tăcerea și secretul lor. Plecam cu toți încet din copilărie. Monica! Monica, stâmpărați-vă. Îndată ajungem. Tata, uite, se vede drumul de la Medeleni. Monica, vezi? Uite, coboară încet spre gare. Tata, cine ne așteaptă? Mama, Moș Gheorghe, Dănuț. Ne așteaptă și Dănuț? Hai să-l vezi pe Dănuț. Îndată. Puftea, boloboc, cioc-poc. Olguța. Te-ai și spărat. De când e la Medeleni s-a făcut cât un butoi. Mi-a spus mama. Nu-i așa, tata? Olguța, mai bine ai grijă de valizata. Da, ce o să mai râd de buftea, boloboc. Hai, Monica, spune și tu, buftea, boloboc. Nu spun. Dănuț e fratele tău. Și tu? Și tu nu ești ca și sora mea? Atunci înseamnă că și Dănuț e fratele tău. Hai, spune buftea, boloboc, foc, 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 foc. Nu. Azi vin copii, fetele, Olguța și Monica. Cât să vezi ce veselie o să fie în cap. Dănuț, unde ești? Vine! Dar țineți-o, toată lumea știe. Ascultă,
vezi cum te porți, Dănuț, da? Nu mai ești un copil. Vreau ca Monica să se simtă bine la noi. Să fie și ea ca fata noastră, da? Vine și Monica? Curăcioasă, prietena Olguței, ține numai cu ea. Știu eu, la ea și Dănuț, Monica e cea mai cu minte fată din lume, da? Uite, e atât de singură. Hai să stăm de vorbă ca niște prieteni. Vrei? Uite, de când i-au murit părinții, Monica n-a mai avut lângă ea pe nimeni. Doar pe bunica ei. Auzi, Dănuț? Iar acum nu mai e nici bunica. Și noi, eu și tata și Olguța, nu vrem să fie singură această fetiță frumoasă și cu minte. E fata noastră, e sora Olguței, e... Și sora mea. Sora ta, da. Da, din cauza Olguței, Olguța, Monica, Dănuț. Toți sunteți copiii mei. Iar tu ești cel mai mare, gata. Din toamnă ești Lucian. Dănuț, e atât de frumos să fii copil. Am fost și eu odată copil. Da, Olguța, mereu... Dănuț, necazul tău e Olguța. Mereu Olguța. Uite, începând de azi, la Medelen vine un nou musafir. S-o iubești pe Monica, înțeles? Da, s-o iubesc. Da, Monica, părăcioasa, nu iese din vorba Olguței. Ce tot mormă e acolo? Hai. Pregătește-te să mergem la gară. Într-un ceas sunt aici. Pe Moș Gheorghe l-ai văzut? Lasă că mă duc eu după Moș Gheorghe. Hai, fugi și te îmbracă repede de tot. Olguța moșului. Monica, el e Moș Gheorghe. Moș Gheorghe. Moș Gheorghe, să-mi dai pere busuioace, să-mi dai miere de albine, să-mi dai mere și prune, Moș Gheorghe. Stâmpără-te, draga mea. Monica, bine ai venit la Medelen. Hai, copii, liniștiți-vă. Bine că am ajuns. Gata? Sunteți la Medelen. Dănuț! Hai la tata. Uite pe cine ți-am adus. Cele mai frumoase fete, cele mai năzdrăvane fete, cele mai... Olguța, pe mine m-ai uitat. Ia spune. Ce spuneți de Monica? Și rușinat. Din cauza știu eu cui. Olguța, nu e adevărat. Ba da. Uite, nici n-am spus din cauza cui și tu ai și sărit. Olguța, potolește-te. Tu ce spui de asta? Poftea, boloboc. Ce arăt eu ție? Lasă. Hai, potoliți-vă. Monica, îți pare bine că ai venit la Medelen? Da, tanti Alice. Da, tanti Alice. Ia uitați-vă cum s-a înroșit. Ești o proastă. Da, vedeți, s-a înroșit și el. Moș Gheorghe, ia potolește-i matale, poate că te ascultă. Apoi eu îmi crește inima numai văzându-i. Moș Gheorghe, pe Dănuță nu e intrăsura noastră. Eu merg cu tata în bihuncă. Nici nu vreau să vin cu voi. Sunteți niște fete. Dar nu e adevărat. Auzi, tata? Nici nu mai încape vorbă, tu ești băiat, Dănuț. Și dacă vrei, Olguța, n-ai decât să fii și tu băiat, fiindcă singura noastră fetiță e Monica. Ba nu, și eu sunt fetița. Dar nu-i dau voie lui să mă insulte. Nu mai foc în Olguța noastră. V-ați pătolit? Gata. Hai. Cine vine cu mine în bihuncă? Eu. Am spus întâi. Ce le face? Are. Nu vorbesc. Ia potoliți-vă. Dar cu mine în trăsură nu vine nimeni. Eu, tanti Alice. Bravo. Atunci voi, băieții, Dănuț și Olguța, haideți cu mine în bihuncă. Buftea să meargă. Hai, duceți-vă. Duduiță, Olguța, hai cu moșul pe capră. Hai. Du-te, Buftea, cu bihunca. Mie nu-mi trebuie. Dă-mi piciul, Moș Gheorghe. Ia deci. Eu sunt fata moșului ce-ai seață. Așa, băița moșului, așa. Așa, hai să vedem. Monica, stai mai aproape să nu cazi. Da, tanti Alice. Voi, copiii mei, ați venit cu vara la Medelen. Uite, rămanițe. Le știi? Da, sunt și la noi în curtea școlii, dar fără să vrem le călcăm în picioare. Dar aici sunt altfel. Sunt ca la ele acasă. Acelea ce tanti Alice? Sunt ziene. Și acelea? Sângele voinicului și condurul doamnei. Sunt ziene. Monica, vreau să te simți bine la noi. Să rămâi cu noi întotdeauna, da? Olguța va fi sora ta, da? Da.
Și Dănuț? Da, și Dănuț. Tanti Alice, vă iubesc pe toți. Îți mulțumesc, Monica. Și va trebui, draga mea, să renunți la rochia ta de doi. Bunica ta nu s-ar supăra, sunt sigură. Hai, vină mai aproape. Spune-mi ce culoare îți place ție mai mult și mai mult. Albastru, cum e cicoarea? Oh, mi-ai luat o piatră de pe inimă. Nu eram sigură ce culoare îți place. Aici la Medeleni, în odaia ta, te așteaptă o roche nouă de culoarea cicoarei. Eram copii și certurile noastre se spulberau repede, parcă duse de vânt. Ne învăluiau medelenii încă... Intră. Olguța. Tata, am venit să te văd. Bine, dragul tati. Poate vrei ceva. Uite un scaun. Stai jos. Ca o clientă, tata. Dacă aș avea clienți ca tine, aș câștiga toate procesele. Tu pierzi procese? Sigur. Avocații pierd și ei procese. Tu nu pierzi. Tata nu are dreptate întotdeauna, Olguță. Dar tu ai venit să discutăm despre procesele mele? De ce nu fumezi? Fiindcă ziua aici? Tu vrei ceva. Tata, ai atâtea pipe și lulele. Dă-mi și mie o lulea. De ce să faci tu cu lule? Să am și eu la mine așa, de frumusețe. Poftim. Să nu pierzi. Mergem azi la pădure? Vine și Dănuț, o luăm și pe Monica. Merg altă dată. Azi facem o vizită lui Moș Gheorghe cu Monica. El ne-a poftit. Va să zic că luleaua... Moș Gheorghe, dumneata erai? Eu am venit pe aici. Uite, îți mai las câțiva bani acolo, dacă nu-i cu supărare. Iar, moșule? Iar. Și ce să-ți mai cumpăr din ei? Lucru ales, cum cumperi de obicei, că-i pentru fața aleasă. Hai să-ți cumpăr ceva mai ieftin și bun. Ba, mătasă, că-i scumpă și frumoasă. Dar pentru ce, Moș Gheorghe, că fată de măritat n-ai? Ești singur, moșule. Ei, să știe el moșul. Ar trebui să te mai sfătuiești cu mine, Moș Gheorghe. Tot adun mereu. Eu te ajut să cumperi tot mătăsuri, pânzeturi de toată frumusețea și nu-mi spui ce faci cu ele, pentru cine, că uite, mătasea o fie mătase, dar nu țin o veșnicie și matale le adune acolo în sipetul ăla și iar mă cauți, eu iar îți cumpăr. Moșule, ai mata ceva pe suflet? Am eu ceva pe suflet, dar încă e o taina mea. Eu zic să stai mai mult pe lângă noi. Din căsuța mea albă și curată, nimeni nu o să mă scoată. Doar moartea. Să stau acolo pe lavița mea, lângă geamul meu, să mă uit spre livadă și să văd apărând cât-i vară pe Olguța și pe Monica și pe Dănuț. Să mai văd și eu lumea asta, care se face tot mai mică pentru mine. Acum mă duc. Și să nu uiți, matale, să nu cumperi orice. Bine. Numai mătase din cea bună, care să-ți ia ochii de-o privești, ca la soare. Bune pere, Moș Gheorghe. Așa-i, Monica? Bune. Monica, îl vezi? Ce să văd? Sipetul brașovenesc. Ce tot spuneți pe acolo? Ce mai poftiți? Ce mai poftiți? Că vă dăm moșul tot. Tot? Hai, spuneți. Acolo în colț, acoperit cu măcatul roșu. Apoi... Leagă cu povești. Mai bine spuneți, pe Dănuț, de ce nu l-ați luat cu voi? Moșule, nu schimba vorba. Când ne arăți și nouă ce ai în sipet. Păi nu mai e mult până atunci fata moșului. Vă să zic așa,
Dănuț vă supără și de-aia fugiți de el, Sipetul brașovenesc era aproape plin. De asta Moș Gheorghe nu știa că mătăzurile din funțe tăiaseră, îngălbeniseră, însofiliseră. Nu cuteza el să umble în sipet cu mâinile lui aspre. El umplea, privea și atât. Dar fi bănuit măcar Olguța. Apoi plecau. După ce se dăduse în scrânciobul făcut pentru ea anume de Moș Gheorghe, după ce se veseliseră și cu joaca altor copii rătăciți pe acolo, după ce mâncaseră dulceață de nuci și toate perele zemoase. Și plecau. Olguța și Monica. Luceafărul dintâi lucea curat și zâmbitor. În urma lor, moșul privea lung. Pe poarta caselor de țară, pe înserat, intrau carele cu boi și oamenii cu seceri, sape sau securi. Pe poarta casei lui Moș Gheorghe intrase și ieșise o poveste. Olguța, cine-i unchiul Puiu? Moș Puiu, lui așa îi place să-i spunem, e fratele tale. Și seamănă cu Moș Iorgu? Nu seamănă cu tata, ai să-l vezi, eu îl iubesc. Moș Gheorghe, Moș Gheorghe, a venit unchiul Puiu cu automobil. Săracul Conu Costache, dar mai trăi el să vadă intrând în ograda lui mașinăria asta urâtă. Lasă, Olguța, lasă să nu-ți fugă ochii după ea. Te învăț eu mai bine să umbli călare pe caii noștri frumoși și să te iei la întrecere cu automobilul ăsta și să-ți râzi de el dacă vezi că eu iei înainte. Că sigur nu se lasă calul cu una, cu două, așa să știi. Cadourile, veselia stârnită în jurul lui Moș Puiu, mesele, cantalupii, veșnicele mele îmbufnări pe Olguța și Monica, goana prin pădure, vânătoarea din fânețe, diminețile, înserările, nopțile. Ca dintr-un cantalup ținut la gheață de oaltă cu lumina soarelui, intra răcoarea prin ferestrele deschise. Venise toamnă. Struguri de culoarea dimineților blonde și a celor verzui, de culoarea amiezilor balane, de culoarea amurgurilor profirii, de culoarea miezului de noapte vânăt de duhuri necurate, de culoarea nopților albastre, iluminate de somnul lunii. Se îngrămădeau redeșteptând icoana zilelor și nopților trecute. Se apropia sfârșitul vacanței. Dragii mei, serile încep să vină mai repede și... Tu, puiule, ai să ne spui ceva. Păi, cocorii s-au dus. Spune ce-ai de spus, nu lungi vorba. Păi, fiindcă a venit vorba mai înainte de Dănuț. Așa. Și fiindcă a sunat ceasul plecării... Puiule. Dacă nu mă dați voi afară, mă dă toamnă. Și cum spuneam, fiindcă se apropie plecarea, aș vrea să limpezim o chestie care mă preocupă serios. Ce intenție aveți voi cu privire la Dănuț? Dar cum, e foarte simplu, îl dăm la liceu la Iași. Și? Punct. Hei, grăbit mai ești la puncte. Dar nu văd unde vrei să ajungi. Chestia e limpede ca apa. Îl dăm la liceu internat. Ce vârstă are Dănuț? 11, e un copil. Nenorocirea e că pentru tine va fi mereu copil. E natural, ca orice mamă, nu? Da. S-a sfârșit vacanța. Dragii mei, uite ce e, eu copii n-am. Toată afecțiunea mea e pentru copiii voștri. Bine, și nu... Simplu, îndepărtarea de atacul călduț al excelentei sale mame. Vai! Grigore, vorbești serios? Serios, Iorgule. Grigore, o dreptate ai, nu zic ba. Dar îți mărturisesc sincer, dorința mea e să-mi văd copiii crescând la un loc, sub ochii mei. Așa cum am crescut și noi, sub ochii părinților noștri. Da. Mă rog, în definitiv, eu nu mă amestec. Am spus numai care e dorința mea. Nu știu, să hotărească Alice. Grigore, vorbește precis, fără ocol. Ce propui tu? Pe Dănuț mi-l dați mie. Cum așa? Îl duc intern la un liceu din București, vacanțele le petrece în tovărășia mea, în tot cazul nu acasă. Dar nu se poate. Stai, Alice, stai. Nu te speria. Vorbesc de vacanțele mici,
Cea mare, evident, o petrece cu voi la Medeleni. Dar cum să nu-l văd un an întreg? Rămâne casa goală. Dar Olguța, Monica... Ascultă, Grigore, Dănuț e un copil. Hai să-l întrebăm totuși pe el. Iorgule, dar spune și tu ceva. Nu știu. Mă duc să-l Mă duc eu. Și iată, începea liceul, viața, uniforma, tunsul. Și copilul cu bucle de fată întins pe dormeză niciodată nu va mai fi la fel. Dănuț? Mama m-a strigat atunci șoptit cu teamă. Eu auzeam și nu înțelegeam. Nici nu-ți închipui tu, Dănuț, ce mândrie să fii licean. De acum înainte ai să ai pantaloni lungi cu dungă. Auzi, Dănuț, așa cum poartă tata și cu mine. Ce mai vrei? Monica, tu erai? Vreau să rămân aici cu mata, tanti Alice. Îți pare rău că s-a sfârșit vacanța? Nu, dar pleacă Dănuț. A crescut. E băiat mare. Ai plâns și tu? Vreau să rămân aici. Vreau să dorm aici. Gata. A plecat. A plecat. Nori lungi și subțiri se așternuseră din înaltul cerului siniliu până în zarea apusului, ca nenumărate trepte de marmură ale palatelor din basme. În gloria luminilor, ca în fața unor torțe înălțate de brațele curtenilor, un punct negru tresări și pieri. O rândunică, poate. Și soarele apuse dincolo de lume, ducând cu el condurul delicat, pierdut de vară pe cea din urmă treaptă a palatului ceresc, și melancolia prinților îndrăgostiți de o cenușerasă. Ce faci, Monica? Plângi? Monica, te super dacă îți spun. Spune. Olguța. Te-am trădat. Olguța. Eu îl iubesc. Eu îl iubesc pe Dănuț. Sigur. Tu ești prietena mea. Și eu îl iubesc. Da, Monica. Ceri spiritul din dulap și un prosop curat. Imediat. Bietul Moș Gheorghe. E grav, doctore? Da, doamnă. Azi, mâine, e o chestie de ore. Să-l transportăm la Iași, la spital atunci. Nu rezistă. Anica, du-l pe domnul doctor la noi acasă. Domnule doctor, fetița mea, Olguța, îl iubește tare mult pe Moș Gheorghe. Da. Aș vrea să nu știe. Bine. O lăsăm să creadă că ești un client al bărbatului meu, venit pentru un proces, da? N-aveți nicio grijă. Mulțumesc. În 5 minute suntem cei mai buni amici. Scapă, domn doctor, scapă. Să le și casa și pământul meu loc de joacă după moartea mea, precum le-a fost și cât am trăit. Iar sipetul brașovenesc îl las cu tot ce e în el, Olguții. Am adunat în sipet o leacă de zestre din munca mea pentru Olguța. Și vă roagă moș cu plecăciune să faceți Olguții haine de mireasă din mătăsurile adunate în sipet. Că dacă n-am avut eu parte să o văd mireasă, măcar de atâta bucurie să am parte. Nu se poate, nu se poate, Gheorghiță, ce ai făcut? Ai trimis pachetul cu cărți la Iași?
Păi așa cum mi-ai spus, tati. Dar era aici pe colțul mesei o altă carte pentru altcineva, auzi? Ce-ai făcut, Gheorghiță? Păi da, așa mi-ai spus. Tăti cărțile cele noi să le faci pachet și să le trimiți la Ieși. Poate ceilaltă de care spune s-o arătă și pe aici de undeva. Caut-o, găsește-o, s-o scos de unde știi. Aracan de păcatele mele. Să scriu la Ieși. Vai de mine și de mine. O scrisoare de la Gheorghiță. Ce s-a fi întâmplat? Ei, ce să se întâmple? Îți dă iar raportul de ce se mai petrece pe acolo. Da. Du-i, Monica, un pachet de la București. Cărți de la București. Cărți noi abia tăiat. Uite firele și în colțul fiecarei cărți. Uite, și aici numele meu sus. Colțul din stânga. Versuri. Albert Sama. Grădina Infantei. Pe fluviu, trandafirii amorgului sunt lavă. În pala înfiorare a serii ce se lasă. Te mai e o carte. Aceeași. Două cărți la fel. Pentru Olguța. Da, pentru ea trebuie să fie. Trebuie să scrie sus în colțul din stânga. Numele e Olguța. Hatina? O jardin d'elefant? Mama, cred că s-a întâmplat ceva trist pentru Monica. Ce s-a întâmplat? Alerg în camera ei. Monica! Hei! Ai adormit? Nu, eu... Chiar... Hai la masă. Știi că tata pleacă la București. Monica, ai plâns. Și cărțile astea pe jos? Cărți? Au jardin de l'enfant. Dar ce e asta? Buradin. Te rog, Olguța, nu citi. E pentru tine? Nu. Atunci dăm voie, stai. Uite scrisoarea lui Gheorghiță. Au jardin din infant. Monica, de ce ai plâns? S-a scris? Da. Minciuni? Olguța, nu poți să spui așa. Dănuț nu minte niciodată. Atunci de ce ai plâns? Din pricina Adinei? Fiindcă i-a scris versuri? Iar ție ți-a scris în proză? Atunci de ce ai plâns? Monica, uite-te la mine. Te rog să nu fii plângăcioasă. Uite-te în oglindă. Hai, uite-te, nu-i rușine. Ascultă, Monica. Tu știi că odată pe an vorbesc și eu serios. Eu afirm că Dănuț, buftea, frățiorul meu, te iubește pe tine. Ce copil răzbățat e. Tu crezi că iubește pe această Adina? De ce? Fiindcă i-a făcut versuri. Răspunde. Asta e mania și vanitatea celor care fac versuri. Să le dăruie cuiva. Dacă era trist din cauza acestei persoane, îi scrie o scrisoare sau nu-i scrie deloc. Își pierdea pofta de mâncare. Slăbea. De unde? N-ai văzut ce scria Gheorghiță? Că a avut un gutunar. De-aia trecut. Grozav. Va să zic că metaforel al nostru, sănătos tun, face poezii jalnice. Asta e altă manie a poeților sănătoși, pe care le trimite cu dedicație la diferite fete. Da. Dar nu te-am convins. Bine? Hai mai bine altfel. Domnișoarea Adina i-a trimis Grădina Infantei, dar ție ți-a trimis toate versurile lui Samin. Nu doar Au jardin de l'enfant sau Au jardin de l'enfant, cum spune Gheorghiță. I-a trimis o poezie cu dedicație în care spune minciuni. Ție însă ți-a scris o scrisoare în care tu singură spui că nu-ți scrie minciuni. Ce scrie? Că e trist. Sigur. Fiindcă e la București și tu ești foarte departe de el, tocmai la Iași. Vezi? De asta și face poezii jalnice. Adine. Dar nu-ți te iubește pe tine. De unde știi? Știu, fiindcă sora lui. Olguța știe tot. Nimic nu-i scapă. Ți-am spus eu vreodată minciuni? Iar dacă te îndoiești de dragostea lui Dănuț, înseamnă că
Tu nu-l iubești. Olguța. Fugi, fugi, nu vreau sărutări. Răsfățată, ce ești? Și acum hai la masă. Pleacă tata la București, hai! Cum? A plecat la București? Cine, tanti Alice? Unchiul Iorgu a plecat. Olguța l-a condus pe Iorgu la gară și s-a urcat și ea în tren. Dragă Monica, plec la București. Ce să-ți mai spun? Culcă-te și dormi cu somnoroase păsărele. Motivează-mă absențele. Vorbește cu doctorul Prau. Dar n-aș uita să iau infanta, să o înapoiesc distinsului meu frățior. Partea cea mai nostimă e că plec la București numai cu rochia de pe mine. Alea iacta est. Al tău satrap devotat, Olguța. Și ne-o venit așa dimineață la noi. Mihăiță! Avem oaspeți! Mircea, haide! Mircea, în sfârșit. Îl voi cunoaște și eu pe Mircea, înghițitorul de creioane Harmut. Ia te uite, Iorgu. Și sora lui Dănuț. Dar de unde mi-ai furat, mata, ochii ăștia codați? Mihăiță! Da, hai, dragă! Hai să vezi cine a venit, nu te mai gătea cu dacă doar nu te însori acum. Hai! Olguța. Așa arată Olguța, sora lui Dănuț, care a spus la tot liceul de fete că prietenul lui Dănuț de la Lazar roade și înghite creioane Hartmut. Și ochi mari. Eu o credeam mai mică, mai... Olguța, sora lui Dănuț. Aici erai, ghemuit sub masă. Ți-era rușine de mine? Mă recomand. Mircea Balmuș. Știu. Domnișoara Olguța? Spui domnișoară. Îmi săruți mâna? Mai lipsește buchetul de flori și... Duduie Olguța. Olguța. Toți prietenii îmi spun Olguța. Și eu am să-ți spun Mircea. Olguța. Da, așa, e bine. Mircea Harmut. Râs de mine. Toți colegii îmi zic numai Harmut. Porecla dată de tine. Iartă-mă, n-am să-ți mai spun. Mircea. Cum ai călătorit? Dar nu de asta e vorba acum. Uite, ți-am adus în grădina infantei versurile lui Sama. Cine e Adina? Adina? Nu te face că nu știi. Răspunde. Desigur. Dănuța... Cine e Adina, Mircea? Doamna Stefano? Doamnă? Atunci... Cine-i doamna Stefano? O doamnă. Și atât? Și Dănuț de ce-i face versuri? Îi face versuri? Mircea o iubește? Mircea, spune-mi. Nu merită să o iubească. Urâtă? Roșcată. Atunci e frumoasă. E mică. Ție-ți place? Am toată încrederea în impresia ta. N-ar trebui să o iubească. A cunoscut-o asta iarna la patinaj. Și de atunci și-a pierdut capul. Ce să fac? Pe mine nu mă ascultă. Ce bine îmi pare că odată și odată Dănuț va pleca din Bucureștiul ăsta. Mircea, dă-i cartea asta lui Dănuț. Cartea pe care e scris numele acela, Adina. Spune-i orice, dar să nu știe că a găsit-o Monica printre cărțile trimise de el la Iași. Monica? Tăcere. Da, Olguța. Dănuț, iată cartea. Uite, în grădina infantei. Am găsit-o rătăcită printre cărțile mele. Printre cărțile tale? Îți mulțumesc, Mircea. Dănuț? Da, Mircea. Sora ta... Nimic. Spune. Flori mi-au zâmbit prin somn. A trecut un vânt înaintea primăverii printr-un oraș. Dănuț, cine era fata de la șosea? Era cu tine, te ținea de braț. Adina. Hai, spune-mi cine era.
Sora mea, Olguța. Minți. Adina. Ce frumoasă e. Hai să vorbim de noi, Adina. Lasă pe celălalt. Vine vacanța. Plec la Medelen. Ne despărțim. Plec. Plec, auzi? Mă iubești? Prostuțule. Știi că am găsit cartea ta? O rătăcisem printre alte cărți. Și mai era cu voi un băiat, cel din dreapta, lângă cel cu mustață. Mircea, un coleg. Ce cap frumos are, ca de fată. Te-ai supărat, Dănuț? Adina, plec în vacanță. La Medelen. Să mă aștepți, Adina, auzi? Ce liniște e. Părea că printre nouri s-a fost deschis o poartă. Dănuț, cu tine nu mi-e frică. Tu ești curajoasă. Eu merg cu tine, Dănuț, unde vrei. Mă iubești, Adina? Dănuț, e târziu. Trebuie să pleci. A venit vacanța. Și tu? Rămâi? Pleci tu undeva? Nu știu, poate... Cine știe. Adina, tu? Tu aici în același tren? De ce nu mi-ai spus? Dănuț, nu te superi că sunt cu tine? Umbra tânărului plecat în vacanță. Îmbătrânesc. Sunt atât de singură. Am venit să fiu cu tine în același tren. Să te văd coborând la Medelen și eu. Te iubesc, Adina. Copil. Ești un copil, Dănuț. Rămâi. Ce cuvinte frumoase. Știi că totul e imposibil. Eu merg mai departe. Am vrut doar să te mai văd. În curând vei coborî, se apropie Medelenii. Drumul tău se termină aici. Începe vacanța. Ia-te, uite-mă, copilă de calare! Frumoasă mai e! Vreau să se ia la întrecere cu trenul. Parcă Medelen, nu? Hei, mai avem până la Iași! Feriți trenul că ne cală peste noi! Ce-o mai fi și asta? O zână cu părul galbin, calari cal. Hei, da, aia stai, Duduia Monica. Și Dănuț îi în vagonul cealalt cu cucoana șee. Ce să fac? Monica! Medelenii au venit înaintea ta, Dănuț. Eu merg mai departe la Iași. Adina! Monica! Monica! Puiule, tu erai? Unde sunt? Cine? Olguța și Grăsana. Vai, cum vorbești? Vrei să se supere Rodica? E grasă! Grasă! Știu eu. Mereu se ascunde de mine Olguța și asta numai din cauza ei. Unde sunt? Nu știu. Ba știi și n-am să-ți dau caise. Nici n-ai. O să am. Mi-a spus Olguța mai de mult să-i culeg caise și am să culeg. Și nu-ți dau. Și nici Grăsanei. S-au ascuns. Mereu se ascund. Bine. Lasă. Lasă. Nici nu mă aude. Boșomflatul mereu vrea să se bată cu cineva. Am să mă urc tocmai în vârf. Acolo sunt cavisele cele mai coapte. Și nici nu mai cobor. Stau acolo până mâine să se sperie toți. Olguța să plângă, să mă caute. Și Grăsana. Mănânc toate caisele. Eu singur. Oh, ce coapte sunt. Mai ales în vârf. Ce se aude? Nu văd crengile astea. Oh, fetele se scaldă. Olguța și Grăsana. Dar nu e chiar grasă.
Nu știam că sunt aici în dreptul caișilor. Altădată se duceau la sălcii. Dacă te stropesc, îți trece. Nu. Ce trece? Oprește-te, Olguța. Gata, eu mă trag. Stai. Puiule, nerușinatule, ce faci? Eu, Rodica, n-am știut. Eu culegeam caise. Te-ai uitat la noi când ne scăldam. Să nu mă spui, Olguței, se supără. Te tem de Olguța, așa-i? De mine nu. Rodica... Bine, hai, nu te spun. Dar să nu te mai prind. Rodica, te rog să mă crezi. Uite caise. Am cules caise. Cele din vârf sunt cele mai coapte, îți dau câte vrei. Știu că îți plac mult caisele, să nu mă spui, te rog, uite caise. Hai, fugi până nu se întoarce Olguța, hai. Rodica! Vai! Hai, fugi și nu claxona, să nu te audă. Sunt aici! Hai, vină! Rodica, gata, m-a prins. Trenul, auzi? Ce-ar fi să sosească pe măț? Monica, ea e. Cu calul, am văzut-o când a ieșit pe poartă cu calul. Fuge spre gară. Știa ceva. Sigur știa ceva. Îmbrăcată, tu nici nu te-ai schimbat. Da. Ai fost la scăldat, se vede. Olguța, mamă, puiul! Olguța, fugi de schimb, avem musafir. Da, Dănuț cu Mircea. Mircea! Să nu-mi spui Duduie, dacă îmi spui, îți spun și eu Duduie toată viața. Olguța. Ea e Rodica și Puiu biciclistul. Salut! N-a găsit o bicicletă disponibilă, altfel zbura la tine. E la Iași. Olguța, ți-ai luat rochea pe dos. Vai de mine, Mircea, nu te uita că te faci stană de piatră. Mama, ai încărunțit? Nu se ce poate. să fac? Scoateți ochelarii. Hai, mai rămâi așa, fără ochelari. Am îmbătrânit, Dănuț. Nu, rămâi așa. Cum așa? La o parte, Puiu a golit toți caișii pentru voi. Puiule, speria tot, ce surpriză! Abia coboră din vârful caisului. Nu poate suferi alte fructe, lui plac foarte mult caisele. Dacă mai spune ceva, o omor. Gata, haideți copii, sunteți obosiți. E gata masa, hai veniți. Nu dormi? Nici tu nu dormi. Îmi pare bine că m-ai adus cu tine la Medeleni. Ești cel mai bun prieten al meu. N-ai râs de naivitățile Rodicăi. Ba da, încet. Să nu sperii liniștea. Te-am așteptat. Ai venit? Ai mai scris? Nu, niciun rând. Prostii. Știi ce, Monica? Hai să ne uităm în caietul de anul trecut al unele veveriței. Vacanța 1913. Garofița. Garofița de câmp pe care ți-a dat-o o fată îți răsare deodată printre gânduri. Dănuț? De ce nu i-ai arătat niciodată Olguței caietul tău? Olguța? Poate ar fi râs de mine. Sau știu eu. Îmi spunea metaforel. Nu, n-ar fi râs. Olguța nu râde oricând și oricum. Dănuț, cred că noi nu cunoaștem îndeajuns pe Olguța. Iată, eu sunt prietena ei cea mai bună, sunt sora ei și nu știu întotdeauna când e ea cea adevărată. Odată am găsit-o plângând. Știi de ce? Spunea că era dor de Moș Gheorghe. Și am rămas lângă ea și ne-am povestit una alteia tot ce știam de Moș Gheorghe. Și despre sipetul brașovenesc,
de toate pânzele și mătăsurile acelea tăiate și putrezite în adâncul scrinului. Erau adunate acolo pentru rochia de nuntă a Olguței. Și ea plângea mereu. Altădată? Nici nu știi, Dănuț, câte ciudățenii are Olguța. Dănuț, am să-ți spun ceva. Ar trebui să-ți spun, dar Olguța a fost cândva îndrăgostită și e îndrăgostită și acum. Firesc? Cine e nefericitul care să-i țină piept, dragii mele surioare? Abia aștept să-l cunosc. Râde, Dănuț, nu râde. Iar Olguța nu trebuie să afle niciodată că știi ceva de la mine, am jurat. Monica, nu mai înțeleg nimic. De cine e îndrăgostită Olguța? De moșu Vania. De cine? Ți-am spus, de moșu Vania. Eu nu-l cunosc, dar tu, familia ta, se pare că îl cunoaște bine. Moșu Vania? Vărul mamei. Bine, dar el e plecat. Nimeni nu mai știe pe unde o fi bătând drumurile. Un om bizar, mereu cu dorul de ducă. Nu se poate. Olguța? Bine, dar Vania nu mai e tânăr de mult. Și nici nu știm dacă mai trăiește. S-a întors astă iarnă și a plecat iar, tot undeva departe. A stat la noi o săptămână. Nu ți-am spus de asta. Olguța m-a rugat să nu-ți scriu, s-ar fi supărat. Tanti Alice abia a vrut să stea de vorbă cu el. Totul părea atât de misterios. Moșu Vania? Olguța? Extraordinar. L-am uitat cu totul. Adică e înalt, cu un nas proeminent, voce puternică, profundă. Dar cum e posibil? Olguța? Nu l-am văzut din copilărie. Pentru mine era ca un basm sau un personaj dintr-un roman de aventuri pe mare, Sinbad. S-a întors astă iarnă? Eram la masă. Auzim deodată o voce puternică, bărbătească, așa un timbru de bas. Salut pe toată lumea. Tanti s-a încruntat. Atunci a intrat un bărbat înalt, cântând: salut, casă curată și pură. S-a întors omul negru, unchiul a salutat și el, dar destul de rece. E curios, Tănuț, cum în atmosfera aceea ostilă a știut să se impună, seamănă cu Olguța. Mama și tata nu s-au bucurat. Umbrele trecutului, orgoliu jignit, amintirile încă mai dăinuie. Da, de atât de simpatic, dar de ferm, de vesel, de generos. Asta e consider copilării, dar atunci se pare că a fost un scandal teribil. Moșu Vania era student la matematici. Scria în presă articole sarcastice la adresa guvernului. Critica tot și pe toți. A bătut, se pare, și un profesor. Unul care nedreptățise un student. Și mai era și o femeie la mijloc, Ioana Pală. Asta am aflat mai târziu. Nevasta unui senator. Toți o considerau o femeie primejdioasă. Își înșela bărbatul, senatorul, cu cine crezi? Nu știu. Cu vărul bun al mamei, cu moșu Vania. Sacrilegiu, ofensă adusă blazonului, imoral totul, inadmisibil, de nesuportat. Întreg Iașul era scandalizat. Moșu Vania? Olguța? Fantastic, nu pot să cred. Nu trebuia să-ți spun. Ba da, eu însă consider totul o copilărie. O fetiță îndrăgostită de moșul care spune povești. Mama și tata l-au dat atunci afară. Nouă ne părea rău. Țineam foarte mult la marele rătăcitor pe drumurile lumii. El a bătut cu pumnii în masă, a râs, s-a ridicat și a plecat. Pentru totdeauna. S-a întors. Și iar a plecat. Ăsta-i farmecul lui. Himere. Iar Olguța nu poate iubi himere. Totuși? Monica e singura în care are încredere. Sfătuiește-o tu. Explică. Nu. L-am cunoscut și eu pe moșu Vania. Acum îl știu. Este extraordinar, ne-a fermecat cu povestirile lui. Păi vezi, cu povestirile lui. Apoi, moșu Vania a plecat. Olguța a plâns. N-ar fi trebuit să-ți spun, îmi pare tare rău. Mă simt vinovată față de Olguța. I-am divulgat o taină pe care o știam numai eu. Aș fi vrut să mi se destăinuiască și mie. Poate, odată, poate. Dănuț, nu vrei să mai citim din caietul tău? Ce proastă sunt, ce proastă. Asta nu trebuia, sunt lucruri care... Ba da. Trebuia să-mi spui. Draga mea Olguță. Hai să vorbim despre altceva. Citește. Monica, tu ai încredere în talentul meu? Dan. Dar tu
Uite, de tine nu mi-ai spus nimic. S-a mai copt și mintea mea puțin. Știu eu. Restul e la fel. Monica, ce apă de izvor ești tu. Lângă tine am să lucrez. Am tot felul de proiecte. 18 ani trecut și n-am făcut nimic. 18 ani. Dar știi câte proiecte literare am, ce visuri. Monica, lângă tine am conștiința bogăției din mine. Tu ești lumina mea și nimeni... Da? Dar Rodica? Rodica? Îmi vine să o bat. Mereu te caută, o văd cum aleargă după tine. Monica, ești... Să știi că nu sunt geloasă, da? Mi se face și milă de ea când o surprind căutându-te peste tot și râsul ei, celebru, în tot liceul, mereu dezlănțuit. E o fată amuzantă, oricum. E veselia clasei. E cea mai zurlie dintre noi, spaima profesorii. Da, o găsculiță romanțioasă. S-ar putea. Lui Mircea îi place. Și ea se amuză. Mircea s-a săturat și Mircea de glumele și ironiile Olguței. Și până la urmă nu e nimic decât un joc totul. E vacanță, e vară. Și Rodica... Auzi? O fi chiar ea? Vorbeam de... Cine-i? Ah, bravo! Șoapte de taină, versuri, dimineața de vară. Rușine să vă fie. De când vă aștept? Hai, repede, mergem la pădure. Adunăm ciuperci și prindem buburuze. Mai bine rămâi aici cu noi, Olguța. Plecăm, am spus. Cred că e atât de bine aici, noi trei. Metaforel, fiule, de ce nu pricepi? Peste 10 minute vom fi mai mulți. Puiu, Rodica. Hai, ce-i cu tine? Nu ești în toate apele? Cine te-a supărat, Metaforel, dragă? Cine? De ce nu vii? Fiindcă Rodica se ține după mine ca oaia după măgar și Mircea după ea ca mielul după oaie. Iar puiul cu bicicleta lui e umbra ta. Peste tot aleargă după tine, pe toți ne întreabă despre tine. Și tot așa, unul după altul. Carusel. E vacanță, Dănuț. Încă suntem copii, nu? Olguța, surioara mea dragă, tu nu ești un copil. Dar e bine să rămânem copii, nu? Măcar aici, la Medeleni. Hai, Dănuț, grăbește-te! Bine, plec să mă îmbrac. Îmi stric și pe Mircea. Monica, i-ai spus lui Dan? Olguța, îl iubești prea mult și i-ai spus. După felul cum m-a privit. Olguța, Ba da, am fost sigur. Dar dacă era un secret al nostru, de ce i-ai spus? Fiindcă, Olguța, dragostea asta ta pentru Vania nu mai trebuie să fie un secret. E pentru binele tău, Olguța. Nu trebuie să suferi prea mult. În taină, singură. E mai bine, Olguța. Bine, dar nimeni de aici nu-l iubește. Hai, Monica. Hai să mergem la pădure. Hai. Și ce bine-ți stă? Ce tăcută ești tu, Monica? Acum ai observat? Nu, dar... Știi, e foarte drăguț Mircea. Ție-ți place? Mircea? Da. Oare nu ne-a auzit? De ce nu-i spui? Nu știu ce-i cu tine. Te las. Dănuț! Nu e aici. El a plecat. Acum noaptea. O, Dănuț, trenul dinspre Iași. Da, știam, bănuiam. Mi-a spus că Adina se întoarce în noaptea asta la București. Și el a plecat.
Mai repede, Gheorghiță, mai repede! Bine, până ajungem în gara Medelenilor, oho. Nu acolo, înainte de Medelen, să prindem tren. Stai să aștepți apoi în gara noastră. Vai de păcatele mele. Hai, Gheorghiță, hai, mână, mai repede! Bine! Hai! Bine! Hai, hai! E, na, iată și trenul. Am ajuns. Adina! Băiete, mai încerc că ne răspund. Adina! Dănuț! Închide ușa, domnule! Ei, băieți, unde te găsești? Adina, draga mea! Dănuț, te-am așteptat! Adina! Domnule, stai că... Scuzați-mă, vă rog. Mă rog. Hai, coboară, Medeleni, grăbește-te, te rog, te rog. Adina, așteaptă-mă, așteaptă-mă, Adina! La revedere, Dănuț! Gheorghiță! Aici! Ne întoarcem acasă. Tinere! Eu? Da, nu m-a așteptat nimeni. Ai avea amabilitatea să mă conduci acasă. E târziu, e întuneric. Unde mergeți? La Sălci, 5 kilometri. Să vă ajut. Mulțumesc. Ie! Hai, Bara! Ie! Ce tristă era fetița din tren. Am călătorit împreună. Era să mă dobor când a intrat în vagon. Dumneavoastră erați? Da. Elevă? Domnișoara care a plecat mai departe la București. Elevă? Da. Am ajuns acasă. Aici. Îți rămân recunoscătoare. Te invit la un ceai. Da, e târziu. Te rog. Învață la Iași? Adina? Adina. Nu, la București. Hai să-i scrii. Da. Fumezi? Nu te lasă părinții? Nu, dar... Eu nu te spun, ia o țigară. Sunt dulci, nu fac rău. Câți ani ai? 19. Păi mai mare. Ai rămas repetent? Nu, am început mai târziu. Dar ce-i cu tine? Am amețit. Mi-e rău. Rează-mă-te de mine. Stai așa. Nu te gândi la nimic. Închide ochii, stai liniștit. Până ce-ți trece. Așa. Ce casă frumoasă. Cărți? Baudelaire, Gide, Rimbaud, Whitman. Poate printre ele se găsește și numele meu. Dan Deleanu, versuri. Soarbe din ceaiul ăsta. Aiurezi. Îți trece. Aș vrea să plec, am întârziat. Ți-e frică de mama? Unde ai fost? Ce-ai făcut? Mai ține mult interogatoriu? Și nu-i vei spune nimic de fetița întâlnită în tren. E o doamnă. Adina Stefano, din București. Mincinosule. Ia stai. Ai spus mai de mult un nume. Whitman, Baudelaire. Nu. Dan Deleanu. Ești băiatul avocatului Deleanu? Da. Nepotul lui Vania Domșa.
vărul mamei tale. Îl cunoști pe moșul Vania? L-am cunoscut foarte bine. S-a întors? Da. Da, și-a plecat în altă parte, e mereu pe drumul. Va să zic că ești nepotul lui Vania. Extraordinar. Și, dumneavoastră cine? Fugi acasă. Hai, e târziu. Noapte bună, dragul meu. Uite, ia și o cutie de țigări să nu mai tușești când tragi fumul. La revedere. Cine sunteți? Numele meu nu-ți spune nimic, dar dacă vrei, Ioana Pală. Mircea! Credeam că ai uitat cum mă cheamă. Poți să fumezi la tine? Fumez cam mult. Mă lasă-mă. Ai învățat și tu ceva de la Ioana Pală. Mircea, eu... Știu. Scrii o carte mare. Toți întreabă de tine și la toți le-am spus că te-ai retras să scrii o carte mare. Mircea... Era odată un pom ușor. Dănuț, te super că-i țin de urât mămicăi? Suntem amândoi singuri și vorbim despre tine. Ca să vezi. Mircea... Mă plictisești. Spune odată ce ți s-a întâmplat. Uneori am impresia că vrei să scapi de mine, că vrei să plec de la Medelen. Tu ești nebun? Asta ar mai lipsi. Dacă nici tu nu mă înțelegi... Bine, spune odată. A plecat Adina. I-a spus că de teama războiului. Dar mințea. Înțelegi? Mințea. Și a plecat. Nu în pădure, nici undeva într-o mănăstire. La Veneția. Spre binele tău. Un capitol încheiat. Trebuia. Gondole, soare, canțonete. A plecat la noul ei iubit. Cu? Un pictor. Desigur, un pictor celebru. Și ea modelul lui preferat. Cel mai. Nu mă miră nimic. Asta era și firea. Tu erai un joc, o cochetărie, adolescentul fermecat. Da. Ducă-se. Știi cine e pictorul? Oh, desigur. Leonardo da Vinci. Cumnatul Ioanei Pală. Ioana Pală? Iar Ioana Pală. Mereu și mereu această femeie trebuie să joace un rol în viața voastră. Ioana Pală s-a împrietenit cu Adina. Și drept mulțumire i-a vorbit despre Veneția, despre pictorul Pală, despre lagune și ponte de Isospiri și iar despre însingurarea pictorului Pală, dragul ei cumnat. Iar Adia... Adia? Da, nu mai cheamă Adina. Adia, e mai exotic, știi? Și de dorul ei o vizitez tot mai des pe Ioana Pală. Are o bibliotecă imensă. Un animal ciudat, rău, disgrațios. Îi plac victimele. Mircea. Bizară prietenie. O și aud râzând. Ai să râzi și tu mai târziu când îți vei aduce aminte de meandrele adolescenței noastre. Dar până atunci, cât despre Monica... Mircea, te rog. Monica e altceva. Altceva. Ar suferi enorm. Tu nu-i să spui niciodată. Bineînțeles. Auzi? Aud. Vine toamna. Se mai sfârșește o vară. Mulțumesc. Gata. Până acum e bine totul. Ești obosită, domnișoară de Leanu. Trebuie să te odihnești. Și dacă, doctore, Dacă durerea îți va repeta, va trebui să operăm din nou. Hai, dor. Doctore, simt o durere, mai ales când ridic brațul. O durere scurtă și rea, răceala viperii și înțepătura colților ei în sânul drept. Doctore, dacă... Te rog, dormi. Dorm. Dar mă ajunge mai repede la Medeleni. Cât mai avem până la Constanța? Marea Neagră,
căruși. Vania. Olguța, Vania. Olguța, războiul s-a terminat de mult. Vania nu s-a mai întors. Vania pentru mine a fost o legendă. Război, Dănuț artilerist și noi, eu, Monica, mama, prin gări răniți, trenuri sanitare. Ce aspre era mama când vedea bărbați în haine civile. Mai puneți un tacâm pentru omul în civil, pentru dragul meu văr. Vania tot hoinar? Am primit ordin de concentrare, Alice, de-aia am și venit. Plec pe front. Atunci e bine, Vania. Se profila pe cer ca stejarii solitari. Cioplit oarecum în substanța puterii, ca pietrele și trunchiurile. Voinicia lui părea involuntară și permanentă, ca a corpurilor grele. O mână de-a lui, lăsată pe umărul cuiva, l-ar fi îndoit cu un geamăt. Ochi verzi, mici, rotunzi, de un verde atât de tare uneori că părea sonor. Era îmbrăcat ca un trunchi de copac. Hainele păreau coaja lui robustă. Vania! Vania! Olguța! Vania! Olguța, tu aici. Nu cumva îți pleacă junele iubit pe front? Vania, pentru tine am venit. Numai pentru tine. Olguța. Să-ți spun să te întorci sănătos. Vania! Olguța, pentru mine. Rămâi cu mine, Olguța. Rămâi cu mine. Să te întorci, Vania! Auzi? Să te întorci! Nu se mai întoarce. Nu. Vania a murit. Vania... Olguța, ia-ți medicamentul, te rog. Hai, fii cu mine. Fii cu mine, Olguța. Gata. Războiul s-a terminat de mult. Acum ne întoarcem și noi acasă. Suntem topă de carte. Hai, vezi puțin, Olguța. Hai. Și dacă durerea se repetă... Vania! Olguța, încetează, nu te prosti. Uite, eu plec în cabină. E frig, hai și tu. Eu rămân încă o clipă. El e Vania! Vania! E imposibil de atâția ani. Ba da, el e Vania! Olguța! Olguța! N-a murit încă. Olguța, visez. Nu e vis, Vania. 6 ani, Vania. Nu te-am văzut de 6 ani. Și tocmai aici, pe mare. Ne întoarcem cu toții acasă. 6 ani, Olguța, 6 ani. Pasăre, cum spunea Alice, pasăre călătoare. Ce frumoasă te-ai făcut, Olguța. Am îmbătrânit, Vania. Gata, am terminat studiile. Sunt pianistă. Ne întoarcem la Medeleni, cum spune Monica, tobă de carte. Vania, de atâtea zile călătorim împreună. Draga mea, Olguța. Vania, tu ai fost un răzvrătit. Cuvinte mari. Și Ioana Pală? Tinerețea ta se coboară la amintiri prea îndepărtate. 20 de ani e prea mult. Am iubit-o cândva. I-am spus să plecăm. A crezut că glumesc, n-a vrut. Mi-a dat întâlnire pentru a doua zi, dar eu plecasem singur. Și voi pleca iar. Vania, mă iei și pe mine. De ce? Pentru că te iubesc. Și eu te iubesc, Olguța. Știi cine mai e cu noi pe vas? Pictorul Alexandru Pală. Acum 3 ani s-a despărțit de Adina Stefano. Pleca la Paris. Tata l-a rugat să fie însoțitorul și sfătuitorul nostru într-un oraș pe care nu-l cunoșteam. Acum se întoarce și el cu noi. Vania, privește. Rândunele.
Catargul e plin. Și puntea. Se întorc și ele, Olguța, a venit tribunal. Îți lipsește un nasture. Am să ți-l cos. Olguța, ți-e somn? Nu. Așa a dormit. Somn ușor, Olguța. Nu dorm. Nu dormi, dar ți-e somn. În curând se luminează de ziua. Mergem printre rândunele, dar ce multe sunteți. Vania, trecem printre rândunele ca printr-o pădure. Ferește-ți umbra. Nici măcar cu umbra să nu le atingi. Și umbra ta e gata să acopere toată puntea. Dorm? Nu, nu dorm. E târziu. E miezul nopții. Mâine alt proces și altul. Ce stupid e totul. Ce absurd. Mama, am rămas numai noi doi în toată casa. Tu și cel ce nu se regăsește. Dănuț, dormi? Ești obosit. Mâine ai un proces greu. Procese. Mamă, eu nu cred în profesia asta mea. Ba da, eu cred în tine, Dănuț. E altă lume în jurul meu. O forfot de ariviști și de îmbogățiți, de intrigi și ranchiună, mamă. Războiul ne-a schimbat. Credeam altceva când eram student. Mă simt singur și neajutorat. Ești obosit. Ai și scris mult. Nici eu nu pot dormi. Te auzeam cum te plimbi prin odaie. Mamă, procesele mă obosesc. Mă descurajează nedreptatea. Și faptul că nu sunt atât de rezistent să lupt din toate puterile împotriva ei. Te va ajuta și tata. Totul e să ai răbdare. Și când se vor întoarce fetele, ai să vezi tu cum te vei simți altul. Suntem și prea singuri acum, amândoi, fără Olguța, fără Monica, fără tata, care mai mult e plecat la București cu procesele lui. Ah, și Iașul de la o vreme altul, mai îmbâxit, mai strânt, mai înăbușitor. Dănuț, eu am încredere în tine. Sunt sigură că vei fi un avocat bun. Le văd ochii urmărindu-mă, săcăindu-mă cu întrebări. Câștigul. Afaceriști veroși cu limba scoasă după afaceri și procese răsunătoare care să dea câștig de cauză. Bănci falimentare luptând să se ridice pe nefericirea celor ce abia câștigă o pâine. Avocați fulpavi smulgându-și unii altora clienții cu buzunarele pline, martori mincinoși. Ei nu calcă pe uliți, ei nu respiră floarea liliacului, ei nu trăiesc în Iașul dealurilor și al tăcerii, ci într-un spectral oraș profesional, clădit din procese și afaceri, capital investit, poliți protestate, falimente răscânde. Fereastra sufletului lor e agenda în care viața e repartizată pe secții de tribunale, pe cabinete de instrucții, pe secții de curți de apel penal sau comercial. Pentru ei nașterea e un act de stare civilă, căsătoria un contract bilateral, viața o succesiune de procese și tranzacții, moartea un testament, urmat de un proces sau o succesiune. Domnule președinte și onorat tribunal! Acela în scrisoare la facultate de drept. Ce-am crezut? Ce speram? Monica, mă auzi? Citește-mi din caietele dăruite de tine gândurile mele așternute de mult. De ce profesez? Dintr-un drastic sentiment de pudoare pentru literatura pe care o scriu, pe care nu o concep ca pe o profesie, ci ca pe o credință. Aceeași lege a corelațiunilor formelor dă putința investigațiunii juridice să pătrundă veridic acolo unde martor nu-s și să reconstituiască logic, nu arbitrar, despre fapte cunoscute. Ce spun? Mă vor înțelege oare? Monica, te rog, citește. Citește. Nu lăsați! Nu lăsați! Apărați-mă! Mă fac ecoul
jignită! Marcea particulară! Evacuez sala! Evacuați-se con conștiinței tuturor, domnule președinte! Sau invitați-l să fie calm! Domnule președinte, mă pun sub ocrotirea dumneavoastră! Domnule președinte! Continuați, domnule avocat, dar țineți seama de ce ați văzut și auzit. Voi fi scurt, domnilor judecători. Părăsind aceste analize ale omului, ale nevoii lui de dreptate, care pe dumneavoastră vă indignează, iar pe mine mă întristează, voi descinde în codul penal. Situația creată... Cine e generația asta de după război? Nu respectă nimic? Hai! Liniște, liniște! Evacuăm sala! Cer achitarea! Ora 1. Imposibil să doarmă. Forma aleasă de tânărul meu confrate, limbajul cu flori de stil, cultura generală de care ne-a dat ampla dovadă, ne fac să presimțim în domnia sa un demn urmaș al ilustrului său tată, avocatul Iorgu Deleanu. Dragă prietene, n-am murit încă. Fii te rog gentil și amână elogiile necrologului. Că despre fiul meu, de vreme ce ești exclusiv avocat, lasă pe critici să-i comenteze literatura. Emoțiile primului proces. Inima, ochii. Am renunțat să mai fiu oratorul exaltat, încrezător din primul meu proces. Să profesez cu gura numai. Codurile adnotate îți dau legi și jurisprudențe, cum magazinele cu haine pentru baluri costumate închiriază fracuri, hlamide, costume pași, burnuzuri arabe. Codurile în geantă, vorbele pe buze și atât. Dragă Dănuț, în avocatură, în meseria asta pe care ți-ai ales-o, ca să spui justiției direct adevărul de tale a celor spuse de tine și în care crezi, trebuie să fii avocat bătrân și celebru. Dar atunci nu le mai spui. Eu însă te rog să rămâi așa cum ești. Bravo, băiete. Nu mai cred, tată, iartă-mă. Voi fi lângă tine. Te voi ajuta cu sfaturile și prestigiul meu. Nu cred, tată. Nu mai cred. Dar în tine crezi? Da. Atunci scrie și publică și nu mai boci. Mircea, ești aici? Sunt cu tine, lângă tine, oriunde, oricând. Dănuț, ascultă-mă. Trebuie să apari în fața lecturilor. Nu-ți spun să intri în literatură cum ai intrat în avocatură profesional. N-ai nevoie să faci vizite confraților, să-i saluți pe stradă, să le recunoști cu obediența ta gradul de locotenent sau general literari. Publică sub un pseudonim dacă vrei, dar publică. Lasă sufletul scris să călătorească, să capete experiență. Caietele tale vor să trăiască, să iasă în lume, peste capriciul lor golă sau avariția din tine. Nu le-ai scris pentru tine, oricât le iubi. Tu ești un cer care vrea să-și păstreze toate stelele. Nu se poate. Trebuie să cadă și stelele. Asta e viața lor. Mă auzi? Mircea, e ora 2 și tot nu pot dormi. Mircea. Războiul îl maturizase, dându-i trupește și sufletește altă musculatură pe aceeași delicată osatură de odinioară. Își pierduse aspectul de adolescent de pe vremea când cu genele plecate primea împunsăturile săgeților Hartmut ale Olguței, căpătând o înfățișare de oștean ieșit din întâia armură, proaspăt, grav, doctor în filozofie, critic literar, nume în pragul consacrării de pline în lumea literelor. Împreună, de 3 ani, așteptam venirea Monicăi și Olguței de la studii. Am auzit că trebuie să sosească. Așteptăm telegramă. Olguța, Medelenii. Sufletul medelenilor. Olguța. Hei, Medeleni! Puiule! Și în vârful caisului, neastâmpăratul puiu descoperind lumea. Secretul meu și-al Rodicăi de toți știut. Rodica! Mai tânărul meu confrate, avocatul Puiu. Dane, de data asta nu mai scapi. Suntem așteptați cu masa întinsă. Nu, dragul, Dan, nu. știu că ai rămas un timid, dar dă voie mai micului tău verișor să te introducă în marea societate a vinului și a celor mai năstrușnice fete din tot localul. Doamnelor și domnilor! Puiule, sunt obosit.
Te căutam pentru cu totul altceva. Să preiei tu procesul, să-l anunțăm pe tata, să stăm de vorbă, puiule, înțelege? Tot ce dorești se va face, dar asta cu invitații mei. Am dincolo o colecție de gugumani. Hai, n-ai să regreți să-mi auzi lăutarii, să-mi vezi menageria. Doamnelor și domnilor, tăcere, dragii mei, tăcere. Vă prezint, grațioase doamne și tinere fecioare, pe vărul meu, Dan Deleanu, care e căsătorit cu servieta sa. Peste tăcerea medelenilor, zvonul acesta de surle și trâmbițe ale Sunt fericită, Vania. Olguța. Vania, când plecăm? Va fi toamnă atunci. Olguța, gândește-te. Eu sunt nedoritul din casa ta. Nepotul fiței Elencu, femeia cu ochii verzi și răi, un fel de ceas rău al rudelor noastre. Se spune că și-ar fi ucis iubitul și s-a înconjurat de umbre și tăcere. Rușine și disprețul mamei tale. Și eu sunt nepotul fiței Elencu. Vraja s-a destrămat, Vania. În iazul din crângul nostru a apărut de mult o broască urâtă, uriașă. Toți spuneau, este fia fiței Elencu. Eu am omorât broasca și s-au luminat apele iazului. Suntem din carne și oase. Nu putem rămâne numai printre metafore și amintiri. Apariția mea lângă tine ar stârni scandalul. Te iubesc, dar mi-e frică pentru tine. Plecarea mea va fi la început disperare. Apoi se va domoli totul. Dar eu voi fi cu tine. Avem nevoie unul de altul. Vania, am putea ști dinainte totul. Să aflăm cine suntem cu adevărat. Încotro mergem. Și cât vom trăi. Vom trăi mult, Olguța. Mă faci fericită. Ne apropiem de Constanța. Foarte curând vom fi acasă. Vara va fi despărțirea noastră. Ne vom întâlni iar la toamnă. Întâlnirea noastră rămâne o taină. Nimeni nu va afla. Te iubesc. Îți voi da vești. Am de rezolvat probleme care încă mă mai leagă de fița Elencu. Și când plecăm? La începutul lui septembrie. Nu-mi vine să cred, Vania. Plecăm tot cu vaporul? Da, cu vaporul, sigur că tot cu vaporul. Ne vom reîntâlni cu rândunelele. Se vor întoarce și ele odată cu noi. Vania, dacă am putea ști exact totul. Dar știm, Olguța, știm. Iubirea noastră este totul. Nici Monica nu va ști. Da, nici chiar ea. Am ajuns. Acum trebuie să ne despărțim. Vania, în fiecare zi voi aștepta scrisoare de la tine. La fiecare tren. La revedere, Vania. La revedere, Olguța. Nu mai sunt. Cine? Rândunelele. Au văzut pământul și au zburat. Puntea a rămas dintr-o dată pustie. Vania, dacă am putea ști de la început totul, să nu mă lași să aștept mult. Mi-e frică. Bună dimineața, Dan! Mamă! O veste bună, dragul meu. Am primit telegramă de la tata în care mă anunță că sosește mâine seară cu fetele. De ce nu astăzi? Probabil că sunt atâtea de aranjat la București. Mâine te muți în camera ta. Scoală-te de dimineață ca să pregătesc camera Monicăi. Da, mama. Și încă ceva. De ce te culci tu așa de târziu, Dănuț? N-ai închis ochii toată noaptea. Am fost îngrijorată. Scrii prea mult, dragul meu. Și azi ai un proces greu. N-am scris, mamă. Dimpotrivă, am vorbit. Cum ai vorbit? Cu mine, cu Monica, cu Olguța și cu tine, mamă. Ah, Dănuț, Monica s-a întors. Nu vei mai vorbi singur. S-a întors și Olguța. Nici eu, Dănuț, nu voi mai vorbi singur. Se va umple iar casa de glasurile voastre. Mamă, privește. Unde? Ce vezi? S-au întors rândunelele.
fetele diseară. Formidabil! Gata, ne întâlnim la gară. Dacă nu mă vedeai, nu mi-ai fi spus nimic. Puiule, fără tine nu se poate. Cred că primul om de care mă va întreba Olguța vei fi tu. Gata, alerg! Flori și fructe! Și amână și tu procesele pentru 2 săptămâni. Oprește aici, te rog. Bună ziua! Vă rog, câte flori aveți în magazin? 2 coșuri de garoafe. Ale mele sunt. Dar ce s-a întâmplat, domnule avocat? A venit primăvara. S-au întors rândunelele. A venit primăvara. Mama, am adus toate florile din oraș. Dane, ce copii! Și nu-i de ajuns, mamă, mai vreau. În toate odăile, pe toate scaunele, pe toate paturile să fie numai flori. Plec să mai caut flori. Stai că nu mai găsești, am cumpărat și eu. Mă miram de ce am găsit florărie de pe strada mare goale. De nu ți-a mai venit cineva. Cine, mamă? Mama lui Mircea, Catinca. I-am telefonat și ea a și venit. Și Mircea? Va sosi și el, dar bine te-am găsit, Dănuț. Mamă, Catinco, te sărut și te privesc cu brațele pline de flori. Va să zic că ne regăsim cu toții după atâția ani de așteptare. Dacă vine și Mircea, totul va fi ca la început. Mamă, Catinco, văd umbre de logodnici prin casă, mamă, Catinco. Lasă florile jos, gălăgiosule, a acoperit-o pe Catinca. Și uite, nu mai văd atâtea flori și trebuie să o văd. Avem treabă, avem atâtea de făcut. Hai, Catinco, hai că dacă te iei după Dănuț, ne prindem safirii cu mâncarea nefăcută și casa neridicată. Hai, Pianul Olguței și-a reluat locul. Mă voi ascunde să nu știe că vreau să ascult, fără să o tulbur, ca atunci, în seara aceea. Ce să-ți cânt, Dănuț? Preludiu și fuga în mi bemol de Bach. Monica, erai și tu aici? Unde cântă Olguța, trebuie să fiu și eu. Să te privesc. Gata, a sosit clipa împărțirii darurilor. Mulți a râs de noi. Lasă Alice, drag, cum să râde de noi? Închidem ochii și gata. Abia surpriza va fi mai mare. Haideți, copiii neascultători vor fi puși la colț. Hai, puiu, hai, Dănuț, ordinul e pentru toți. Mircea, nu trișa. Tata? Așa. Da, mama, Catinca, bravo. Ești cea mai ascultătoare. Mircea, nu-ți seamănă. Puiule, închide ochii, gata. Doamne, ești în vârful caisului. Olguța, iar! Puiule! Haideți, fraților, mai stau mult așa, vă nu vă e foame, zău. Gata, închideți ochii. Așa, nu râde nimeni. Așa, dați-vă un pas înapoi. Monica, ce are de gând fata asta noastră cu noi? Încă puțină răbdare, tante. Nu, ce faci? Uitasem că v-ați coalizat. Ia uite ce le trece lor prin cap. Cine nu-i cu minte nu primește nimic, să știți. Pe cine am călcat? Pe mine, filozofule. Monica, ai încurcat darurile. Așa. 1... Nu vă grăbiți, altfel riscați să ia fiecare darul altuia. Gata! Deschideți ochii. Uite, păpuși de casă. Și ciorapi. Cărți. Da, îți mulțumesc, Olguță, e o cravată minunată. Un album, cărți, vă mulțumesc, Olguța, Monica, zău. Șalul meu e grozav. Șalul meu. Vai, Catinco, ia uite, șalurile noastre sunt la fel. Da, mi-a plăcut șalul luat de Olguța pentru mama Catinca și am zis că e prea frumos să nu iau și unul pentru mata, tanti Alice. Bravo. Place? Ce frumos. Darurile aduse de Olguța și de Monica, exacte ca ale primăverii, arătau că în timpul celor 3 ani cât lipsiseră de lângă noi, nu numai că nu uitaseră pe nici unul dintre cei de acasă, dar că trăiseră în ei, ca primăvara la rădăcina copacilor. Toți o iubeam pe Olguța, dar toți o socoteam distrată și uitucă din pricina vieții ei eruptive. Ne dovedise contrariu. Abia acum, fiecare dintre noi înțelegea că acel cufăr al darurilor era sufletul Olguței, în care toți existau în dezordine, dar complet. Și
Atenție! Atenție și ochelari, vă rog. Iar faci instrucție cu noi? Nu, mamă, de data asta e mult mai simplu. Monica, expune-mă tu. Cum să te expună? Biciclistul meu drag, te grăbești, priviți, vă rog. Vai de mine! Vai de mine, dar și asta? Ce oroare asta? Cum sluțenia asta ești tu? Dar cine-i macarul care te-a suluțit în halul ăsta? Alexandru Pală, unul din cei mai renumiți pictori moderni. Recunoscuseră toți capul Olguței în portretul desfăcut de mâinile ei, dar o Olguță despodobită de tot ce făcea pe Olguța veselia casei noastre. Ei, nu vrea nimeni acest portret? Pe foc! Pe focul de Eu i l-am adus lui Mircea. Mie, Olguța? Nici tu nu-l primești? Olguța, îmi dai o capodoperă. Modelul îți mulțumește în numele pictorului. Băi, și în capul vostru, băi copii, oameni teferi, oameni tineri și frumoși, să vă placă asemenea barbarie. Ei, gata, se răcește supa, haideți. De data asta nu o să mai închideți ochii. Olguța, îți mulțumesc încă o dată pentru minunatul dar. Știam că o să-ți placă. Sunt fericită. Ce mai faci tu, Mircea? Ce mai faci tu, Olguța? Ronțăitorul de creioane Harmut a crescut. Și eu îndată după el, câte un pas. Mi-a fost dor de tine. Mi-ai scris atât de rar. Ești și tu de mult al medelenilor, Mircea. Iar eu, cât am lipsit dintre voi, am avut medelenii cu mine. Te vedeam mereu. Doar pe Rodica am uitat să o iau. Rodica, am auzit că s-a măritat cu un bancher. Era frumoasă. Iar acum e și bogată. Asta și visa. Mă bucur pentru ea. Cred că mi-a iertat gluma de atunci. Olguța, ca să vorbim de Rodica, sunt eu aici. Mircea, ești cel mai bun prieten al meu. Nu e de ajuns. Timidul de altă dată a dispărut? Te iubesc, Olguța. Pentru acest vis încerc să-ți cânt acum, Mircea. Mircea, eu... Olguța, te iubesc. Nu lua această mărturisire doar ca o completare la acest adagiu de Bach. Te iubesc și fără Bach. Tu ești Olguța, inima, visul, viața și moartea. Cuvântul ăsta mă sperie. Mircea, într-o zi ai să înțelegi mai mult din felul acesta al meu de a-ți răspunde. Hai, închide ochii și ascultă. Bine, Olguța. Fără aceste preludii și rostogoliri și fugi și amăciri și dureri, pe clapele pianului n-aș mai fi eu. Cum să-ți spun fără să-ți spun tot ce simt eu acum? Mircea, nu pleca, te rog, Mircea. Olguța, tu mi-ai ascuns ceva? Nu, Monica, nu. Dar ești mereu obosită, toate drumurile tale duc la gară. Pe cine aștepți? Mircea abia a plecat. Monica, draga mea, surioara mea, goana calului îmi face bine. Ochii și inima ta sunt pentru Dan. Nu-l lăsa singur. Doar am decretat cu toții aici la Medelen, fiecare face ce vrea, nu? Vreau să plec de aici. Dar de-abia ai venit. Nu, departe. Mult mai departe. Vei ști și tu, numai la timpul potrivit. Dar, Olguța, ce-i cu tine? Nimic. Sunt bolnavă de medeleni și nu mă vinde. Și atunci? Voi fi mereu cu medelenii, mă voi odihni cu gândul la ei, voi muri cu gândul la ei. Dau alarmă. Tanti Alice trebuie să știe. Să nu faci una ca asta, Monica. Din când în când îmi vine să țip. Dar țipă, dar rămâi. Imposibil. Ești hotărâtă? Deocamdată doar pentru o săptămână. Voi spune la toți că am o treabă la Iași.
Dar eu voi fi în altă parte. Hai, salvează situația cum poți. Inventează orice, Monica. Hai, Monica, nu te uita așa la mine. Asta e casa. Sigur, mi-a spus pe vapor. Un gard verde cu tufe mari de vâstoacă și un nuc bătrân. Da. A stat ploaia. S-a luminat lumea. Există. Sunt eu. Aici, lângă treptele astea de lemn. Nu văd pe nimeni. Casă veche, năpădită de mucigari. Mi s-a părut. El nu poate să fie. Cine știe pe unde a plecat din zori. Vania! O să mă întorc curând. Vania, sunt fericită. Olguță. Marea. Stau cu tine aici până plecă. Olguță. Fii înțelept. Sunt. Atunci, în septembrie. Când în septembrie? 14 septembrie. 14 septembrie. Ce mult e până atunci. Te aștept, Vania. Bine. În fiecare zi voi aștepta un semn de la tine. Vania. Monica, se întâmplă ceva la noi, la Medeleni. Tanti Alice, nu înțeleg. Îmi tremură inima. Nu știu de ceva. Nici eu nu știu bine. Da, ajută-mă tu să înțeleg. Dănuț? Nu de Dănuț e vorba. Dănuț e aici cu tine, cu noi. Vă văd mereu pe amândoi. Vă iubesc. Căsătoria voastră e o certitudine. Nu despre asta e vorba. Olguța. Tanti Alice. Da, de Olguța sunt îngrijorată. Nu știu ce vrea, ce face, ce gândește. Eu și Catinca așteptăm mereu să ne cheme, să ne spună ceva despre ea, despre Mircea. Mircea tace. Când vine din când în când la Medeleni, mi se pare tare schimbat. Știi, eu îl iubesc pe Mircea și îl stimez. Apreciez la el fermitatea bărbătească, prestigiul intelectual și o delicatețe așa, niciodată și prin nimic desmințită. De când îl cunosc e la fel. Am în el aceeași încredere totală pe care o aveam și în tine, Monica. Pe lângă asta, lui Mircea îi datorez primul succes al lui Dănuț. El l-a determinat să publice novelele în revista Viața Contemporană. Și după 3 novele publicate, numele Dan Deleanu a căpătat notorietate. Mircea e pentru Olguța prietenul ei bun de la Medeleni, colegul lui Dănuț. A rămas același ronțăitor de creioane Harbut și același cavaler romantic din vechile ei amintiri. Da, înțeleg. Biata mea, Olguța. Bietul meu, Mircea. Va să zic că acest capitol s-a încheiat. Dar de ce nu-mi spune și mie? Poate o pot ajuta și eu cu o vorbă, cu un sfat acum. Știu eu. Unde e? Tot acolo. Doar v-a cerut cheia. La căsuța lui Moș Gheorghe. Da. Dar am întrebat-o ce face acolo și mi-a spus că scrie un roman. Uite, atât mi-a spus. Monica,
Te rog, mai stai de vorbă cu ea. Spune că plâng și că mi-e tare dor de dragostea ei. Da, Tante Alice. Bine. Da, intră. E deschis. Monica. Olguța, eu sunt. Da, pe altcineva nici n-aș fi primit. Olguța. Nu-mi spune nimic. Nimic. Sunt fericită, Monica. Iubești? Credeam că știi. În felul cum vorbești, cum te miști, văd somnolența luminoasă pe care i-o dă trupului baia de soare și sufletului dragoste. Vorbești ca Dănuț. Vorbesc ca mine însă, Olguța, te cunosc prea bine. Toate mișcările tale râd lung, ca o creangă înainte de a înflori, ca florile în ea. Pentru cine această primăvară ascunsă? Și pe urmă drumurile tale la gară, plecarea bruscă atunci în iulie, apoi stabilitatea ta la Medelen. Când erai mică nu suportai să stai într-o cameră nicio clipă, zburdeai aproape simultan în toate. Și acum ești aici, numai aici. Iar de la o vreme în căsuța lui Moș Gheorghe. Da. Monica, da. Mi-e frică. De cine? Săptămâna trecută am fost cu voi la Iaz. Am vrut să trag și eu cu pușca, să bănesc rațe. Și n-am tras. N-am mai tras. Ascult. Cam asta ar fi totul. Am simțit aici, în partea stângă, aceeași durere de atunci, când m-am operat. Doctorul mi-a spus, dacă se repetă durerea, te vom opera din nou. Olguța, ți s-a părut? Nu, durerea a fost. A fost și mai rea decât atunci. Nu, Olguța, nu se va mai repeta. Te rog să uiți. Poate a fost o întâmplare, un gest greșit. Nu fi copil. I-am scris doctorului. Pe numele tatei. În numele lui. Ca și cum tata se informează și lui trebuie să-i se spună precis. Olguța. Aștept răspunsul. Înțelegi? Aici. În căsuța lui Moș Gheorghe. Jurăm că îmi vei citi și mie scrisoarea de răspuns a doctorului. Oricum o vei citi. Oricum. Dragă Monica, tu vei înțelege și vei ști să ierți pe cea mai bună prietena ta, care trebuie să întunece întâia zi fericită a viitorului tău, locotenata cu Dănuț. Am fost cruțată de minciună și îndoială. Ceea ce am bănuit s-a adeverit. Răspunsul așteptat a venit. Boala s-a agravat. Monica, înțelegi? N-aș mai putea trăi atât cât aș mai avea de trăit, cu teama că oricând, orice clipă îmi poate fi fatală. Nu-mi simt puterea să duc o astfel de viață, fiindcă iubesc, Monica. Vania trăiește. El era atunci pe vapor. Mă iubește. Poimine, 14 septembrie, trebuia să plec cu el departe. Trebuia. Monica mea dragă, ai grijă de toate. Și acum, Monica, o ultimă rugăminte, cea mai grea. În ziua de 14 septembrie, adică poimine, Vania mă așteaptă, de la 4 în sus la farul din Constanța. Trebuia să ne logodim acolo. Du-te în locul meu, neapărat. Cere inelul meu de logodnă. Spune-i că strâng în brațe și sărut întreg pământul pe care îl las pustiu. Dacă întâmplător mai primesc mâine vreo scrisoare de la Vania,
Du-i-o. Olguța. Dragă tată, tu ai fost cel mai scump camarad al meu, din copilărie și până astăzi. Moșule, am să închid sipetul ăsta al matale peste mine. Nu. Ce faci, fată dragă? Povestea spune altfel. Ci că odată mergea cu sânzeană la izvor să dea apă vie. Gata, s-a făcut și asta. Tot. S-a și semnat actul de vânzare-cumpărare. Uite-l și pe avocatul de Lenu, îl tânăr. Unde? Da, mai slăbită, s-a mai tras la față. Au și trecut 2 ani de când i-a murit sora. Fata aia frumoasă, Olguța. 2 ani. Iar azi s-au vândut și medelenii. Da. Casa de la Medeleni? Ce spui? Și cine a luat-o? Uite cine. O vezi? Coconița aia după care se omoară tot târgul. Aia, păi e nevasta bancherului Bercale. Rodica Bercale. Rodica. Păi când era la liceu se ducea mereu la Medeleni în vacanță. Da. Era prietenă cu fetele, cu Olguța și Monica și cu Puiu, cel mic. Ăla care a ajuns și el avocat. Am auzit că îi dă târcoale și lui Dan de Lenu. Asta-ți dă de tinerețe, valori. S-au schimbat multe de atunci. Dănuț! Vă rog. Dănuț! Dumneavoastră. Dănuț, domnule Dan de Lenu, știți, aș fi vrut să mai vorbim, să... Acum, e atât de târziu. Te rog să nu-ți pară rău că am cumpărat medelenii. Voi avea grijă de ei. Mă leagă doar și pe mine atâtea amintiri frumoase. Știi, m-am simțit atât de bine atunci, în copilăria noastră. Cu Olguța, cu Monica. Dănuț, domnule de Lenu, viața... Nu-mi pare rău, doamna Bercale. Nu. Sunt atâtea alte lucruri de rezolvat. Atâtea probleme care ne chinuie, ne macină viața. Iar medelenii... Nu v-ați așteptat. La ce, doamnă? Să cumpăr tocmai eu medelenii. A fost o surpriză, desigur. Oricum, eu mă voi simți bine acolo. Acum, în situația mea, o casă la țară, știți, obligații, musafiri. Probabil știți că sunt căsătorită cu bancherul. Cine nu știe, doamnă? Am de gând să fac niște schimbări în medeleni. Să renunț la pridvor, să modific amplasarea odeilor dinspre livadă. Sper că ne vei face plăcerea să vii în vizite la Medeleni, să mă vezi. Să ne mai aducem aminte de plimbările sub clar de lună. Venim mâine să luăm lucrurile noastre. Dar asta e o vizită de afaceri. Mă gândeam pe la vară... Mulțumesc, nu. Bună ziua, doamnă Bercale. Eu... Mojicul. Am ajuns, Dănuț. Am ajuns. Medelenii noștri au și început să modifice casa noastră veche. Iată zarzări, Monica. Înfloresc mereu alți zarzări. Fetițele mirese ale primăverii, cu candoarea lor de muguri roz și flori albe. Auzi? Cântă copiii, ca și atunci. Medelenii mei, medelenii noștri. Iar acum, azi, în clipa asta, am venit ca un străin, având în buzunar biletul de trecere al bancherului,
Domnul Dan Deleanu, avocat din Iași, are dreptul de a intra în casa mea de la Medeleni, ridicând obiectele specificate în alăturata listă. Obiect. Pianul, lăzile cu cărți, jucăriile din pod. Monica, draga mea, cu acest pașaport eliberat de nou stăpân, intrăm pentru ultima oară în casa copilăriei noastre. Medelenii nu mai sunt medeleni. Dănuț, sufletul medelenilor, viața medelenilor sunt în inima ta. Nevasta bancherului n-a cumpărat nici viața, nici sufletul medelenilor. Tu, Dănuț, și eu am vândut medelenii, dar vom trăi prin ei. Trecutul e în mine, viu, proaspăt ca un viitor. Copilăria, tinerețea, casa, prietenii, sipetul cu mătăsuri al lui Moș Gheorghe, iazul, livada, câmpiile, toate sunt în mine. Acum aștept să-mi spui ceea ce aștept de mult și știu că nu mai poate suporta amânare. Înțelegi, Dănuț? Da, înțeleg. Voi scrie romanul Medelenilor. Olguța va fi din nou alături de noi. Olguța era un vânt din lac. Ești